programului Divertisment. Să înceapă dansul! Oare găsim cazare la Mamaia acum? În octombrie, Manole? Cum să nu găsim? Băi, dede, eu m-am cam săturat de vacanțe dintre astea când toți stau acasă și noi mergem la mare. Nu mai bine rămâneam acasă și așteptam o inundație, o viitură. Era mai palpitant, băi, dede. Turma, doamne! Ne fotografiază Sfântul Ilie din cer. Manole, bagă viteză să ajungem pe plajă înaintea ploii, mă. Eu și dormi de mare, de năsât, de berulă, mă. Ce-o fi asta? Cred că-i statuia lui Deceba. Duce-mi, domnule, iarte-mă, cum să fie lui Deceba? E domnul Iliescu, mă, nu vedeți? Ce Iliescu, mamaie? Domnul Iliescu trăiește, iar statuile se fac numai pentru morți. Băi, dede, ia priviți ce scrie pe plăcuță. 2020, băi, dede! Cred că știu ce s-a întâmplat. Am pățit ca în filmul ăla, Back to the Future. Când s-a electrizat mașina, am ajuns în viitor. Engage odată. Engage. Turma, domne! Nimă o fantomă! Nu știu ce are telesportatorul ăsta care este. L-am luat de la Chinej, așa-mi trebuie. Bine, ați venit la Vangelionul 2108. Ce Vanghelion, domnul Vanghelie? În mijlocul verii? Dar ce, bă, voi nu știți? Iarna-i ca vara de când cu încălzirea globulară. Adică noi chiar suntem în viitor, domnul Vanghelie? Da, ce chestie. Da, dumneavoastră, cum de-ați ajuns aici? Tot prin electrocutare? Care electrocutare? Prin clonulare! Hai, mă, nu mă mai luați cu din astea! Doar știți că noi, politicienii, ne tot clonăm de vreo 100 de ani. Turma, doamne! S-o inventat clonarea? Vreau și eu un strop de clonare acolo ceva! Legea este doar pentru politicieni, doamnă! Și atunci, domnul Iliescu, de ce-i statuie? Așa a ales el, ce să-i fac? S-a săturat de politică până la urmă. Da, hai, să lăsăm vorba. Ați venit să petreceți, nu? Uite, petrecerea a început! Ce doriți, firește? Avem de toate. Ne serviți cu pastile, domnule Stase. Că tare aș mai pofti rău, că mă două șele. Dar nu-s pastile de șale. Sunt pastile de mici și pastile de bere, firește. Vai, că bine zici. Dă-mi o pastiluță de berulă și-mi trec toate durerile de șale pe moment. Iahole! Am venit, Mariane. Sunt pregătit să hrănesc poporul. Îmi pare rău, Mircea, dar șeful e Năstase acum. Bucătarul șef. Ce șef? Coruptul ăsta cu dosar la DNA? Nici nu vreau să aud. Mâine îl suspendă Parlamentul și ne trezim cu el în justiție. Și atunci ce ne facem? Eu sunt șeful. O să ajungă dosarul la justiție când o să ajungi tu prim-ministru. M-am săturat. De 100 de ani sunt hăituit. O să-mi dau demisia din Parlament și mă pun la dispoziția justiției, firește. Da? Când? Într-una din următoarele 50 de legislaturi, firește. Sigur că ai tu curajul ăsta. Mai bine lasă-mă pe mine la bucate și taci.
Niciodată cât sunt eu în putere. Eu împart bucatele în PSD. Ba eu, angar! Au, firește. Au! Mamă, ce cafteală! Ia să mă teleportez eu la sector până când se lasă cu un câștigător. Engage tu de telesportator chinezesc care ești. Da, hai să plecăm de aici că se lasă cu mardeală. Mere, mă, Manole, plecăm! Dar vezi, e pentru dum niște pastile de alea de verulă. Că nu știu, mă apucă reuma așa. De piatră să fii și tot nu-i mai suporți pe ăștia. Cred că ar trebui să-mi recuperez ADN-ul și să revin pe scena politică, că m-am săturat să fiu statue. La luptă, tovarăși! Uite că l-au făcut și pe ăsta statuie. Da, zău că nu credeam așa ceva. Aoleu! Domnul Orban, ce-ai făcut? Mi-ai lovit fetița! Eu? Doamne ferește, nu vedeți că aluneca pe gheață? Care gheață, domnul Orban? Că iarna e ca vara acum, de când cu încălzirea globalizată. Crezi că nu știu? Ioi, doamne, vicisor, stai jos, fă-te rănită tu, ca să obținem de la domnul Orban ăsta niște pastile de verulă. Domnul Orban, ia-ți omorâne pe alta! Nu scăpați așa de ușor, chemăm poliția! Hai să ne înțelegem, doar. Ne înțelegem, nu-i bani, dar te costă și rest de pastile de verulă. Da, dar îți putem da pastile de pensie în loc. Numai să sun pe domnul Nicolaescu. Alo, Eugen? Am o situație. O fetiță s-a izbit de mașina mea. Trimitem niște pastile de pensie. Da, compensate să fie. Gata? Mulțumită? Dacă da, vă rog să plecați, că avem niște discuții cu domnul Tărician. Ce discuții? Eu văd că e statuie. Ei, de drag. Vi se pare? E doar împietri la guvernare, atât. Hai, eliberați locul. Vă salut. Hai, băi, Vicky, gata, am obținut ce am vrut. Plecăm de aici. Căline, vin din teritoriu. Am lucrat la niște studii de fezabilitate pentru autostrăzi. În curând, s-ar putea să pornim lucrul la al 3-lea kilometru al autostrăzii Bechtel. Lasă-mă, Ludovic, cu studiile tale. E prea repede. Au trecut doar 82 de ani de când am început-o. Eu am altă problemă. Ce facem? Batem palma cu PSD-ul să rămânem la guvernare sau trecem în opoziție? Nu știu. Ne mai gândim în următoarea 100 de ani. Da, tu te gândești. Asta faci de când ești ministru al transporturilor. Eu sunt omul acțiunii, nu vezi? Întotdeauna gata de drum. Hai, înainte! Nu știu cum dracu fac, dar rămân întotdeauna în picioare. Asta e soarta mea. Dragă Solo, acum că i-ai îndepărtat mâinile, o să ne fie mai ușor. Lasă că îi scot eu picioarele din pământ. Opriți-mă! Solo! Ce dorești, dragă Emile? Nu vezi? Măiculiță, greu mai e să dărmăm pe udrea asta. Și acum e momentul cât e teleportat șeful în Italia, în listă de lucru. Domnul Bob și domnul Stolojan, ca să vezi. Ce faceți aici? Electoratul. Păi uite, și noi pe aici. Dar ce arteziană frumoasă aveți, de ce vreți să o dărâmați? E frumoasă, dar nu folosește la nimic.
Stă aici și doar dă din gură din când în când, de parcă ar fi un oracol. M-ați chemat în sfârșit? Eu sunt oracolul de la Bălcești, ce dreacu? Băi, Mitică, doar ți-am zis să stai ascuns o vreme, după care te primim noi în partid. Eu stau ascuns la ligă de 100 de ani, bă, nene, dar m-am săturat. Vreau și eu un partid, ce dreacu? Încă puțin, Mitică, nu se bate cum vrea penalti. Știu că sunteți prieteni, dar ne sar intelectuali în cap. Încearcă la PSD, la PC, la DC, du-te unde vrei, dar nu mai insista. Sunteți niște idioți cu intelectualii voștri cu toți, băi. O să câștig singurul loc în Parlament la ce bani am. Deci sunt Mitică Dragomir. Vă să arăt și hai sictir. Haide, Teodor, mai încearcă tu cu drujba. Ce faceți aici, bă? Și ce sunteți? Cum plec în Italia să rezolv problema amprentării? Cum vă faceți de cap? Aoleu, șeful, dragă Traiane, făceam lucrări de întreținere la